Împăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, cu putere cinstită și viață făcătoare cruci, cu rugăciunile Sfinților, Slăviților și într tot lăudaților apostoli, și cu rugăciunile tuturor Sfinților să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți credincioși, dăm slavă preamilostivului Dumnezeu pentru această sfântă zi de duminică, unde fiecare dintre noi ne-am îndreptat pașii spre Sfânta Biserică, pentru a-i mulțumi, a lăuda și a-i cere lui Dumnezeu cele ce ne sunt trebuincioase pentru viața noastră, cea de zi cu zi. Am ascultat Sfânta și Dumnezească Evanghelie din cadrul Sfintei Liturghii, Evanghelia de la Sfântul Evanghelist Luca, care se intitulează, numindu-se Evanghelia despre pilda semănătorului. Mântuitorul nostru Iisus Hristos era pe malul Mării Galilei, de unde propovăduia Evanghelia. Și iată, mulțime multă de popor se adunau, pentru că pretutindeni se auzea despre El și toți se gândeau să mergem să-L vedem pe El, căci nu s-a văzut până acum așa un om care poruncește și naturii și duhurilor rele să se depărteze și vindecă pe toți. Și iată, făcându-se lui Iisus milă de toți, îi vindeca pe toți, și mai mulți și tot mai mulți oameni veneau ca să se atingă de El și să asculte pe El. Dar iată că pe când erau acolo mulți oameni, acolo erau și vameși, și păcătoși, și farisei, care doreau doar să prindă pe Hristos cumva cu cuvântul, să prindă, să înțeleagă de unde are El așa o putere de mare de a face atâtea minuni. Și iată, Mântuitorul îi vindeca pe toți, îi asculta, le predica, se atingea de toți. Și iată, a spus pilda aceasta a semănătorului. Spune Hristos ca și semănătorul să semene sămânța sa. Și tot în cadrul Sfintei Evangheliei, Mântuitorul o și lămurește această pildă. El dezvoltă acest cuvânt, această învățătură din această pildă, unde ne spune că semănătorul este însuși Dumnezeu. Este însuși Dumnezeu Tatăl, Cel ce a venit să samene sămânța sa, adică cuvântul Lui. Iar pământul suntem noi, oamenii cei făcuți din pământ, după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Și iată și semănătorul, adică Dumnezeu, să semene sămânța sa. Și cum era pe atunci, Mântuitorul lămurește la toți că nu erau pe atunci tehnică, totul se semăna, se prelucra, se pregătea cu mâna, cu puterea omului. Până a semăna omul, mai întâi își pregătea pământul, își pregătea ogorul, apoi îl semăna. Așa a făcut și Dumnezeu. A pregătit pământul și a venit să semene sămânța sa, cuvântul Lui. Și iată că pe când a semănat El sămânță, semințele au fost împărțite ca și cum în 4 părți. Una din semințe a căzut pe pământ. Și iată, oamenii au călcat în picioare și ea s-a uscat. Alta a căzut pe loc pietros, dar neavând o mezeală, fiindcă piatra este stearpă, n-a dat niciun rod și s-a uscat și ea. Alta a căzut între spini, a început a crește, dar crescând și spinii, au înnăbușit-o. Și a 4-a parte a seminței a căzut pe pământul cel bun, care a făcut rod însutit, iar Sfântul Evanghelist Matei ne spune că a făcut rod ora 30, 60 și 100. Adică și ea a fost împărțită în mai multe părți. Și iată, Mântuitorul singur lămurește această pildă. Spune că semănătorul este Dumnezeu, cuvântul lui Dumnezeu este sămânța și pământul suntem noi oamenii. Și a venit Mântuitorul să semene cuvântul lui Dumnezeu, dar cuvântul lui Dumnezeu nu toți l-au înțeles la fel. O parte din cuvântul lui Dumnezeu a ajuns
ca și cum pe pământ. Pe pământul gol, unde oamenii au călcat sămânța. Sunt acei oameni care primesc cuvântul lui Dumnezeu, dar în ei nu există nicio mișcare, niciun simțământ al cuvântului lui Dumnezeu în viața lor. Pentru ei nu ajută nimic rugăciunile și postul și totul ce este ce învață biserica. Ei sunt departe de biserică pentru că cuvântul lui Dumnezeu nu ating inima lor. A doua parte a sămânței a căzut pe piatră, pe loc pietros, și fiindcă piatra este stearpă, n-a dat rod. Sunt acei oameni care primesc cuvântul lui Dumnezeu, dar atunci când vine vreo greutate, când vine vreo încercare a credinței, ei se leapătă de Dumnezeu. Aceste clipe le trăim și noi acum fiecare. Când credința noastră este încercată, se pune la încercare, unii nu au răbdare și ei leapă de credința lor, trec la o altă credință sau ei cad în deznădejde spre Dumnezeu. Există și așa categorii de oameni. Și iată, a treia categorie de oameni sunt aceia, ca și sămânța din Sfânta Evanghelie de astăzi, care a căzut între spini. Spinii sunt grijile acestei lumi. Noi, fiecare dintre noi avem griji. Cuvântul lui Dumnezeu îl primim cu bucurie, dar uneori grijile acestei lumi ne despart de cuvântul lui Dumnezeu, ne depărtează de cuvântul lui Dumnezeu. Uneori, datorită grijilor, datorită încercărilor din viață, noi mai uităm de Dumnezeu. Și atunci când este mai greu, atunci ori ne depărtăm cu totul de Dumnezeu, ori ne aducem aminte de Dumnezeu. Și iată, a patra parte a sămânței a căzut pe pământul cel bun. Aceia sunt acea patra categorie de oameni care primesc cuvântul lui Dumnezeu cu bucurie, îl păstrează și împlinesc cuvântul Evangheliei. Și ei aduc rod. Și roadele sunt diferite. Ca și talanții la oameni. Fiecare are talentul lui. Așa și roadele sunt diferite. Unul 30, altul 60, altul 100. Pentru că fiecare dintre noi avem crucea vieții noastre și fiecare dintre noi suntem diferiți. Atât aici pe pământ, cât și în fața lui Dumnezeu. Dar această a patra categorie de oameni sunt aceia care trăiesc după cuvântul Evangheliei. Ne spune nouă Mântuitorul tot în Sfânta Evanghelie de ce oamenii din primele categorii primesc cuvântul, dar mai apoi se lasă de el. Tot spune Sfânta Evanghelie, pentru ca crezând, nu cumva crezând, să se mântuiască. Deci cei ce primesc cuvântul lui Dumnezeu, aceia se mântuiesc datorită credinței a cuvântului lui Dumnezeu. Din totdeauna oamenii au fost îndemnați ca să creadă în Dumnezeu. Și depinde de fiecare dintre noi cum noi primim cuvântul și cum noi credem în Dumnezeu. Desigur că Biserica ne îndeamnă ca să fim buni și să ascultăm de Dumnezeu, dar noi toți suntem liberi de a alege între bine și rău, între lumină și întuneric. Iubiți credincioși, desigur că totul depinde de credința noastră. Totul depinde cum credem noi, cum vedem noi lucrurile și cum ne punem noi stăruința să ne încredem în cuvântul lui Dumnezeu. Era într-un sat o femeie la care băiatul ei era marinar. Și iată, el călătorea peste tot pământul. Și într-una din zile îi spune băiatul mamei, mamă, mă voi duce anul acesta cândva, voi ajunge cu corabia la Ierusalim. Acolo, în locurile sfinte, voi ajunge și mă voi închina, poate dorești să-ți aduc ceva. Și iată, mama îi spune, nu-mi doresc nimic, decât doar atât să-mi aduci o bucățică, o părticică din sfânta și de viață dătătoare cruce, pe care a fost răstignit Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Și iată, fiul îi spune, mamă, mă voi duce la Ierusalim și îți voi aduce această bucățică de cruce. A ajuns el la Ierusalim,
a făcut treburile lui care avea cu corabia, s-a dus, s-a închinat la locurile sfinte, dar, având griji și el a uitat de porunca mamei. Iată, merge el pe drum, pe corabie, vine înapoi acasă și ajungând spre casă și aduce aminte că mama i-a poruncit să aducă o părtăcică, o bucățică din Sfânta Cruce a Domnului nostru Iisus Hristos. Și iată, fiind el încă pe corabie, găsește acolo o bucățică de lemn, rupe o bucățică de lemn, o pune în vată, dă pe ea ceva mirodenii ca să miroase frumos, o acoperă frumos și vine acasă și mama îl întreabă: mi-ai adus ceea ce te-am rugat să ne aduci? Și el îi spune: mamă, iată, ți-am adus bucățica din lemn din care a fost răstignit Mântuitorul nostru Iisus Hristos. I-a luat acea bucățică de lemn, acea bucățică care se gândeie că este bucățică de cruce, a așezat în mijlocul grezei o masă, a pus o față de masă albă și a chemat pe toți oamenii din sat să vină să se închine la această bucățică de cruce pe care fiul ei a adus-o de la Ierusalim. Și iată, a început să vină oamenii cu credință. Oamenii care, ca și mama lui, credeau că acolo se află, într-adevăr, bucățica de cruce pe care a fost răstignit Mântuitorul Hristos. Și iată, vineau oamenii bolnavi de diferite categorii, slăbănogi, dar se vindecau. A început să se umple ograda. Peste tot se auzea că acolo se află bucățica de cruce care face minuni și oamenii, închinându-se la ea, se vindecă. Și iată, într-o zi, fiul o cheamă pe mama și îi spune: mamă, te-am mințit. Acolo nu este bucata de lemn pe care a fost răstignit Mântuitorul Hristos, căci am uitat să o aduc. Acolo este pur și simplu o bucățică de lemn. La care mama îi spune: tu nu știi bine. Acolo, cu adevărat, este bucățica de cruce pe care a fost răstignit Mântuitorul Hristos, deoarece vezi că atâția oameni se vindecă. Deci, iubiți credincioși, vedem, datorită credinței oamenilor, datorită încrederii lor, că acolo se afla bucățica de lemn din cinstita cruce, oamenii își primeau vindecare. Iubiți credincioși, acum, nu de mult, mai bine zis, săptămâna aceasta, am auzit și eu despre o faptă a credinței care se făcea poate de mult, poate nu de mult, nu știu. De cât am auzit, se făcea în unele sate și cu 30-40 de ani în urmă, dar eu până acum n-am știut. Se află și la Mănăstirea Bănceni, unii dintre voi poate ați auzit, se numește apă de la clopot. Această apă, care este turnată pe clopot, atunci când clopotul se bate, se ia acasă de către oameni care au trebuință, pentru copiii care nu vorbesc, pentru copiii care nu pot dormi bine, pentru copiii care au diferite bube. Deci, este apa din clopot, care se făcea de ani de zile, de care eu până acum n-am auzit. Și iată, când am auzit despre aceasta, deodată m-am gândit și eu la clopotul bisericii noastre, care are peste 100 de ani, care este deja și crăpat, și care se spune în sat că este un clopot împotriva a cumpenilor, a ploilor, a tot ce este rău. De aceea, în această dimineață, azi dimineață, la ora 8, când s-a început a se trage clopotele, am turnat și eu apă peste acel al nostru clopot, apa am adunat-o și toți cei ce vor avea trebuință ca să ia acea apă pentru copiii care nu vorbesc, care nu pot dormi, care au diferite bubi, diferite boli și neputințe, vor lua această apă cu credință și credem că după credința noastră ni se va da nouă cele trebuincioase pentru viața noastră. Deci după credința noastră credem că și copiii vor primi vindecare și noi vom primi iertare păcatelor noastre. Apa sfințită este numită aghiazma. Din limba greacă, aghiasmos, adică apă sfințită. Acea apă nu este sfințită
pentru că la apa sfințită se cheamă invocarea Duhului Sfânt. Prin punerea mâinii preotului, prin invocarea Duhului Sfânt, se transformă în apă sfințită. Dar această apă nu este apă sfințită, ci este numită apă de la clopot, care se dă copiilor, dar și tuturor celor care o vor lua cu credință. Așadar, să știți că în la biserică se va afla, cine va dori să vă apropiați de mine, vă lămuresc cum de făcut, cum de se rugat, ca să primim vindecare și iertare păcatelor noastre. Iubiți credincioși, mulțumim Bunului Dumnezeu pentru această sfântă zi de astăzi. Bunul Dumnezeu să călăuzească pașii voștri pe tot lucrul cel bun și Maica Domnului să vă acopere pe voi pe toți cu Sfântul Emopor în veci. Amin.